dacă vede lumea pe ce stau. Leșinăders. Să dăm drumul la influențe reale! Sunt nebun! Problema culorilor la Sony. Prietenul meu Valentin Istrate, un tip care se ocupă de editare foto, la un moment dat a scris, efectiv a scris pe Facebook, omul a cedat nervos, a zis nu mai primesc la editare fotografii trase cu Sony. Și cumva îi dau dreptate. Nu mai vorbesc de părerea lui Bezergheanu vis-a-vis de Sony și de fanboy Sony, dar eu zic că se poate rezolva chestia asta chiar cu brio. Eu am testat-o, o testez la anunți, adică în condiții nasoale de fotografiere și funcționează 100%. Lucrurile sunt destul de simple. În aparatele Sony, eu am un A9, dar știu că și la A7 și la A7 III e cam aceeași chestie. Ai două variante, ai două tipuri de RAW-uri. RAW-uri compresate și RAW-uri necompresate. Eu am făcut greșeala ca multă vreme, cu gândul că nu aglomerez spațiul de stocare din calculator, am tras RAW-uri compresate. Și mi-am blestemat zilele în editare. Trageți necompresat. Dacă ar fi să termin episodul, așa l-aș termina acum. Trageți necompresat pentru că veți avea niște revelații. În momentul în care tragi RAW-uri compresate pe un card de 128 de GB intră aproape, adică nu aproape, fix 4997 de RAW-uri, aproape 5000, iar în momentul în care tragi necompresat intră aproape, de fapt nu aproape, fix 2564. Asta înseamnă că tu practic pe un RAW, același RAW, dacă îl tragi necompresat, ai de 2 ori mai multă informație decât pe unul compresat. Într-adevăr, un RAW necompresat ajunge la 50 de mega, dar vă garantez că veți avea o revelație din punct de vedere al editării. Partea cea mai nasoală însă acum vine și din păcate nu mai aveți ce să faceți. În sensul că la Sony, pe aparatele lor crop, eu am un A6500, dar sunt convins că și la celelalte modele, la 6400, 6300, este fix aceeași problemă. Nu ai posibilitatea să alegi între RAW compresat și RAW necompresat. Și eu inițial am crezut că, dacă scrie RAW, că scrie RAW, adică nu scrie RAW compresat în el. E RAW. E ce să vezi, alea din aparatele crop se editează mult mai greu decât astea scoase din full frame și zic, de la ce naiba? Și am băgat un card de 128 de GB, l-am băgat în aparatul crop. Știți câte RAW-uri puteam să trag pe el? Pe un card gol, fix 4997, adică la fel cum trăgeam pe un full frame RAW-uri compresate, tot 4997. De unde deduc logic că aparatele crop de la Sony trag RAW-uri comprimate. Și dacă nu le scoateți beton din cameră, o să vă blestemați zilele. Doi la mână, cropul vine și cu niște minusuri. În sensul că ISO puțin cam nasol, adică ai niște probleme acolo, ceea ce vă va complica și mai mult viața. Cam atât despre felul în care tragem. În episodul următor o să vă dau și un preset pe care eu îl folosesc, un preset pe care l-am creat special pentru aparatele Sony. Eu la editarea foto de nuntă am un singur preset, unul singur, și l-a făcut de mine. Și vreau să vi-l dau și vouă, n-aș vrea să vi-l dau să-l puteți descărca, pentru că vreau să stăm puțin de vorbă asupra lui, să vă explic niște lucruri și vă garantez că dacă trageți în felul ăsta în care v-am spus eu și aplicați presetul ăla, nu o să mai aveți probleme de skin tone, nu o să mai aveți probleme de culori, lucrurile vor fi ceva mai ușoare. Cam atât pentru astăzi, ne vedem data viitoare. Pa! Stai să-mi iau coșul de gunoi.